Salutare tuturor! Numele meu este Alex, dar bineînțeles voi mă cunoașteți ca și Perța. Iar în episodul de astăzi mă gândeam să fac ceva mai fun. Recunoașteți cartea? Eu cu siguranță o fac. Acesta este jurnalul 3, scris de către Alex Hirsch, care este creatorul seriei de desene animate de la Disney, Ciudățeni. Pentru persoanele care nu știu ce este Ciudățeni, este o serie de desene animate create de către Disney, care se învârte în jurul acestui oraș Ciudățeni, care este un oraș situat în nord-vestul Oregonului și urmărește doi gemeni, Dipper și Mabel, care au venit peste vacanță de vară să lucreze la businessul străunchiului lor, iar unul dintre gemeni, Dipper, găsește acest jurnal în pădure într-o zi și încearcă să își dea seama cine este autorul. Așa că, hai să aflăm! Cartea este foarte bine scrisă. Umorul și chestiile mai horror din acest material se blenduiesc foarte bine unul cu altul. Și este literalmente jurnalul din show. I'm not even kidding. Like, tot ce a fost spus în show este scris aici. Tot ce a fost spus de către Dipper când citea jurnalul este aici, cuvânt cu cuvânt. Și nu mă uitați-vă la ilustrațiile astea. Sunt geniale, sunt geniale. Look at this. Sunt literalmente cum erau puse și în show. Și iubesc chestia asta foarte tare. Acum, conținutul acestei cărți. După cum am spus, conține ce a fost spus în serial despre jurnal, dar în același timp conține și mai multe. Este povestea autorului de la cum a venit din Ciudățeni până când a dispărut. Pentru că dacă nu știți, unul dintre misterele show-ului este cum a dispărut autorul, cine este autorul și de ce a dispărut sau de ce a vrut să ascundă aceste jurnale. Și vedem povestea asta cum merge, cum autorul ajunge în Ciudățeni, cum îl întâlnește pe Bill, care este unul dintre antagoniștii principale ai seriei, cum este păcălit de acesta să creeze o mașină care să aducă sfârșitul lumii. It's very fun. O chestie care îmi place este că jumătate din ea este ce a scris autorul, iar cealaltă jumătate este ce au scris Dipper și Mabel. Scrisul albastru e al lui Dipper, iar Mabel are scrisul roz. Ceea ce mi se pare a great touch, super nice. Like, look at it, look how... Ce drăguț e asta! Dacă ești un fan al show-ului, recomand 100%. O să aducă foarte mult context anumitor plot hole-uri, pot să zic, în timp ce te uiți la show. Aduce foarte mult, este literalmente un prequel al show-ului. Și dacă n-ai văzut show-ul deloc, încă recomand să citești această carte înainte să te uiți, deoarece o să-ți dai seama anumite lucruri mai repede decât oamenii mai repede decât alții își dau seama. Și I think you will have a great time. You will have an amazing time with it. So yeah, I'm not done. Încă n-am terminat să citesc ăsta, încă mai am puțin din ea, dar mă bucur că am găsit-o în pădure. Nu mi-a luat-o nimeni de ziua mea, am găsit-o în pădure. Exact. I mean, just look at this. I could just gush over and over about how nice this is. Așa că da, cu siguranță go check this out. Am să las un link în descriere în locurile unde poți să le cumperi.
Și, yeah, that's it for me. I just wanted to show you. Vreau numai să vă arăt jurnalul 3 și să discut despre lucrurile care îmi place despre ea. Și da, mulțumesc pentru atenție. Nu uitați să dați share, like, subscribe and comment. Bye!